În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, suntem aici în slujire, urmărim această slujbă și tot ceea ce facem este în numele Treimii Sfinte. Fiți binecuvântați de Dumnezeu, fie binecuvântat Dumnezeu, fii binecuvântat, Doamne! Amin. Domnul Dumnezeu este scutul nostru, cetatea noastră de adăpost, în El noi ne încredem. Poruncile Lui sunt pentru noi hrană spirituală, hrană a sufletului, de aceea Dumnezeu este stânca mântuirii noastre. Cei care împlinesc poruncile Lui Dumnezeu îl iubesc pe Dumnezeu. Dragi frați și surori, astăzi vom avea o slujbă scurtă. Nu am decis să ne întâlnim în plen, pentru că rata acestui virus este atât de mare încât noi nu vrem sub nicio formă să contribuim în vreun fel sau altul la îmbolnăvire. De aceea, pentru ziua de astăzi, această sărbătoare a roadelor, a Zilei Recunoștinței, o vom celebra fiecare acasă, iar eu voi oficia de aici slujba noastră. Pentru ziua de astăzi, dragii mei, vom avea, așa cum am spus, o slujbă adiafora. Nu vom recurge la liturghia noastră obișnuită, ci vom citi și fiecare care aveți inimă veți contribui la această slujbă, care o vom așeza ulterior și pe internet. Haideți să începem prin rugăciune. Doamne Tatăl nostru din ceruri, chemăm numele Tău peste noi. Te rugăm să ne ierți păcatul nostru, să binecuvintezi slujba noastră, să-l binecuvintezi pe fratele Marius, pe Ontiu, pe familia lui, pe soția lui, copilul lui și îți mulțumim că avem un pastor care se ocupă de noi. Te rugăm să vindeci pe cei bolnavi care ascultă slujba noastră, să-i scapi de necaz pe cei în probleme. Te rugăm, Doamne, să ne dai Tu un loc al nostru de închinare, să pui pe inima celor care au bani să ajute lucrarea Ta prin noi. Îți mulțumim pentru roadele pământului. Amin. Amin. Cuvântul lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi îl găsim în Epistola Sfântului Apostol Paul către Filipeni, la capitolul 4, versetul 6. Nu vă îngrijorați de nimic, ci la orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Amin. Acesta este cuvântul Domnului pentru astăzi. După ce ascultăm o cântare a fratelui nostru Cornel Popa de la Dej, urmează să auzim predica. Ce fericire să trăiești cu Domnul și să călătorești numai cu El, mereu să stai cu frații împreună și să-ți trăiești viața în Dumnezeu. Ești pregătit să-L întâlnești pe Domnul, să-L poți vedea în curând pe Dumnezeu, să ai viață sus în nemurire, mai sus de stele unde-i Dumnezeu. El cheamă lumea întreagă
tragă la viață și vrea să ne dea mântuirea-n dar. Oricine lasă lumea și păcatul și îl urmează, nu e în zadar. Noi te rugăm să ne ajuți, Iisuse, să te putem cu toți întâmpina când vei veni după a ta mireasă. Să fim schimbați cu toți în slava ta. Ești pregătit să întâlnești pe Domnul, să-L poți vedea în curând pe Dumnezeu, să ai viață sus în nemurire, mai sus de stele unde-i Dumnezeu. Iubiți frați și surori ai bisericii noastre și din celelalte biserici care urmăriți slujba noastră, har și pace de la Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, prin acest cuvânt pe care îl citim, cuvânt curățitor. Așa cum puteți vedea, sau cum veți vedea, cei care acum suntem împreună, cum veți vedea pe internet, în fotografia pe care am făcut-o, paharului și pâinii pe care le am în față, astăzi celebrăm și o zi a mulțumirii. O zi în care mulțumim lui Dumnezeu pentru pâine, pentru apă, pentru sănătate, pentru roadele câmpului, pentru ajutorul pe care El ne dă. Această zi dedicată a mulțumirii nu înseamnă că ea va concentra mulțumirea noastră lui Dumnezeu într-o singură zi pe an, ci în fiecare zi suntem datori să aducem cererile noastre, așa cum am citit, cu mulțumiri. Însă, periodic, o dată pe an, este bine să avem un moment special în care să conștientizăm că tot ceea ce facem pentru că Dumnezeu a îngăduit să facem, înspre bine, El nu ne-a îngăduit să facem rău, și tot ceea ce avem pentru că El are milă de noi. Dragi frați și surori, dragi prieteni, Dumnezeu are milă de noi și ne oferă hrană, ne oferă roade ale pământului. A fi mulțumitor, a avea mulțumire, înseamnă de fapt liniște, înseamnă de fapt o relație normală a omului cu Dumnezeu. Mai înseamnă o consecință a stării în care omul conștientizează că este doar trecător pe acest pământ și că de fapt bucuriile noastre și împlinirile noastre sunt acolo sus în ceruri. Suntem datori să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru sănătate, pentru viață, pentru orice lucru ni se întâmplă nouă. De multe ori apare acest verb a mulțumi în Scriptură, dar cred că cel mai bine și cel mai potrivit este aici, în epistola aceasta a Sfântului Apostol Paul. Sigur că găsim în Cartea Psalmilor, în Vechiul Testament, atât pe psalmistul David, pe fiul lui Core și chiar pe Moise, aducând aminte de mulțumire, într-o formă sau alta. Ei vorbesc despre starea de mulțumire. De exemplu, Moise face afirmația că cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt, la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul: Tu ești scutul și adăpostul meu. Exact ceea ce facem noi în slujba noastră.
La fiecare moment inițio și noi ne aflăm la umbra celui preanalt. Dar o asemenea stare se referă la mulțumire, la mulțumi lui Dumnezeu că este scutul și adăpostul nostru. De multe ori apare în Scriptură sintagma mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, mulțumiți lui Dumnezeu. Și în Vechiul Legământ exista și atunci această sărbătoare, de unde de altfel și își are originea, Ziua Recunoștinței. Noul Legământ nu a abrogat-o, nu a interzis-o, ci ea se păstrează pentru că vedem aceeași imperativă în cuprinsul Noului Testament, să mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Dragii mei, a fi recunoscător lui Dumnezeu pentru mersul vieții este un pas atât de important. El se opune nemulțumirii și inițiativei omului de a face rău. A fi mulțumitor lui Dumnezeu înseamnă a mă opune propriei mele voințe și a da curs voinței lui Dumnezeu. Spre exemplu, dacă ai pus gând rău soției tale și te-ai gândit că ar fi bine în altă parte, atunci când mulțumești lui Dumnezeu și ești mulțumitor lui Dumnezeu, El îți alungă asemenea gânduri și te ajută să fii mulțumitor cu poruncile sale și să le împlinești. Sigur că vor exista și alte opinii care spun că este cu neputință să nu minți. Este adevărat că păcatul a pus stăpânire pe om și l-a înrobit, că eforturile omului nu pot aduce mântuire, dar străduința omului de a face binele vine din Dumnezeu. Și un om cu inima mulțumitoare va avea această străduință de a face binele, de a lupta cu păcatul până când Hristos îl va birui prăinie. Ce important este ca în fiecare dimineață când ne trezim să spunem: Doamne, mulțumim pentru noua zi. Când ne așezăm la masă să spunem: Doamne, îți mulțumim pentru această masă pe care te rugăm să o binecuvintezi. Când încheiem ziua seara să ne punem pe genunchi lângă patul nostru și să spunem: Doamne, îți mulțumim pentru încă o zi din viața noastră. Suntem datori să aducem mulțumiri lui Dumnezeu. Sfinții apostoli, de altfel, ne învață pe noi, creștinii din toate timpurile, ca cererile noastre care le aducem înaintea lui Dumnezeu, să le aducem cu mulțumire în așa fel încât să mulțumim pentru lucrul pe care îl cerem. Așadar, mulțumirea nu se referă doar asupra unei stări consumate care le dă o satisfacție. Mulțumirile care se aduc lui Dumnezeu sunt pentru totdeauna. Moise, când se uită la Dumnezeu, are un mod de apreciere foarte ciudat. Vorbește despre om că noi din generație în generație, dar referindu-se la timpul lui Dumnezeu, Moise afirmă: iar tu, Doamne, din veșnicie în veșnicie. Așadar, când aducem mulțumiri lui Dumnezeu, trebuie să avem în considerare acest aspect al eternității sale. Că în toată viața noastră Dumnezeu ne poartă de grijă și suntem datori să-i mulțumim. Până aici pare că totul este clar, dar apar în viața noastră momente atât de grele când poate ne gândim că nu avem motive să mulțumim lui Dumnezeu. Să știți că Dumnezeu nu dorește răul omului. Dumnezeu nu dorește moartea păcătosului, ci vrea ca fiecare om să se întoarcă din păcat. Unul din motivele mari de mulțumire și un lucru pe care îl învățăm la Duminica Roadelor, Duminica Mulțumirii, Ziua Recunoștinței, este iertarea. Foarte puțini creștini cred cu adevărat în iertare și am mai spus lucrul acesta într-o duminică trecută.
Foarte puțini acceptă că sângele lui Iisus Hristos ne curățește de orice păcat și ne scapă de trecutul nostru. Este motivul pentru care în biserici puține, sunt sigur și mai multe cele care sunt primit să predic, dar eu nu sunt primit să predic pentru că am dat socoteală la un moment dat statului pentru niște păcate financiare. Și oamenii nu cred în iertare. Pentru majoritatea credincioșilor care îmbrățișează doctrina cesaționistă, iertarea nu există. Puteți să veniți de 100 de ori la biserică să vă cereți iertare de la Dumnezeu, că nu sunteți iertați în opinia lor. Sunteți doar un bun membru la a face număr de enoriași. Iertarea nu există pentru asemenea oameni. Dragii mei, feriți-vă de biserici care nu cred în iertare. Am spus-o și duminica trecută când predicam la liturghia germană. Feriți-vă de biserici care nu cred în iertare. Ziua mulțumirii ne învață să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru iertare. Adevărul acesta al iertării ne face liberi. Nu ne mai permite să purtăm poverile trecutului și consecințele trecutului. Suntem iertați. Iertarea, dragii mei, este un bun spiritual în care nu toți creștinii cred. Toți se duc și spun, Doamne, mulțumim pentru Golgota, ce sacrificiu mare ai făcut, dar ei nu cred în iertare. În concret, pentru ei, trecutul nostru rămâne același. Pentru doctrinele luterane, trecutul nostru nu este același. Îmi place foarte mult ceea ce afirma pastorul Sorin Trifa din cealaltă biserică luterană. Sângele lui Iisus Hristos chiar ne curăță de orice păcat, spunea el foarte bine, argumentând foarte bine și recomand predicile sale pentru lecturare. Avem o doctrină diferită, avem o liturghie diferită în ceea ce privesc faptele, în ceea ce privește poziția față de poruncile lui Dumnezeu, dar predicile sale despre iertare sunt extraordinar de frumoase și merită auzite. Dar ziua mulțumirii ne învață să fim mulțumiți și în sufletul nostru. Sărbătoarea mulțumirii ne învață că putem mulțumi lui Dumnezeu străduindu-ne să facem voia Lui. Domnul Iisus Hristos afirmă că nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția Tatălui meu, ci cel ce face voia Tatălui meu. Și vin unii teologi, vin unii pastori care vin și afirmă că, luând într-adevăr un verset din Scriptură, că nu prin faptele legii am fost mântuiți, și insinuează că, nefiind faptele obiect mântuitor, faptele omului sunt inutile și că este suficient ca omul să guste din Euharistie, să vină și să facă actul confesării și el este mântuit, că undeva din veșnicie Dumnezeu l-a ales mai dinainte pentru rai și pentru iad. Dragii mei, această teologie este una falsă și privesc cu milă pe cei care se duc robi într-o asemenea teologie, pentru că sunt oameni fără dragoste. Mulțumirea înseamnă și iubire de aproapele. Mulțumirea înseamnă a ne strădui să facem voia Tatălui nostru. Dar cum o vom face? Cunoscând cuvântul lui Dumnezeu. Necunoscându-l, n-avem cum să-l respectăm. Dar cunoscându-l, citindu-l, mulțumind în fiecare zi pentru el, el va lucra în noi. Așadar, sărbătorim momentul în care Dumnezeu a decis ca pământul nostru să aducă roade. Dar, în același timp, ne gândim, dacă și noi aducem la rândul nostru roade, fie ca Dumnezeu să ne folosească, să fim roditori. Și în ziua aceasta a mulțumirii, Dumnezeu să ne transforme pe noi în oameni roditori. Ultimul lucru pe care vreau să-l înțelegem
este tocmai acesta, că Dumnezeu ne cere să aducem roade spirituale, să aducem și pe alții la credință, să creștem în credință și să aducem lăsare. Dragii mei, sărbătoarea mulțumirii ne duce întotdeauna cu gândul și la momentul nostru al sacramentului Euharistiei. Și Domnul Iisus ne învață că trupul Lui se frânge pentru noi, că sângele Lui se varsă pentru iertarea păcatelor. Mulțumim noi oare pentru acest miracol în care avem acces la iertare. De aceea, vă îndemn pe fiecare, înainte de a ne atinge de pâine și de vin, să mărturisim și să spunem acum cu voce tare: mărturisesc înaintea lui Dumnezeu și vouă, fraților, căci am păcătuit cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu omisiunea, din vina mea, din prea multa mea vină. Mărturisim că avem păcate cu voie și fără de voie. Dacă ați mărturisit acest lucru în acest moment în care te afli, Biblia promite în întâia epistolă a Sfântului Apostol Ioan că dacă ne mărturisim păcatele, El este drept și credincios ca să ne curețe de orice nelegiuire. El este drept și credincios ca să ne ierte. Și în baza acestui cuvânt, în acest temei spiritual, pronunț iertarea păcatelor voastre, a celor care v-ați mărturisit. Domnul Iisus a spus: vă las pacea mea, vă dau pacea mea, nu cum o dă lumea, ca să nu vi se tulbure inima. Pacea lui Dumnezeu să fie cu voi. În seara în care a fost vândut, Domnul Iisus a luat o pâine, a frânt-o și a dat-o ucenicilor zicând: luați și mâncați. Acesta este trupul meu care se dă pentru voi. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Ori de câte ori faceți acest lucru, vestiți moartea și învierea Domnului. Am chemat numele lui Dumnezeu peste noi. Chemăm și acum numele lui Dumnezeu peste noi și îl numim între noi prin acest sacrament. Domnul Iisus a spus: acesta este trupul meu, acesta este sângele meu, și la porunca Lui, prin aceste cuvinte, acesta este trupul și sângele Domnului. Înainte de a ne atinge de ele, facem o rugăciune. Doamne, Tată din ceruri, chem numele Tău peste noi, toți care auzim acest moment, această slujbă și care luăm parte la el. Te rog, o Doamne, dacă sunt păcate nemărturisite, dacă sunt încă păcate în conștiințele noastre, te rog să ni le ierți, să ne cureți de ele. Ne cercetăm în acest moment, fiecare pe noi înșine, și ne pare rău că am greșit, ne pare rău pentru că avem păcate, te rugăm, iartă-ne. Doamne, pentru toți cei care trec în probleme și necazuri, te rugăm, ai milă. Pentru gruparea noastră religioasă, pentru credința noastră, te rugăm, o Doamne, ai milă și dă-ne Tu propășire. Te rugăm să binecuvintezi momentul acesta și pe fiecare care se împărtășește în casa Lui. Binecuvintează-ne, rămâi cu noi. Amin. Cei care se împărtășesc, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Luați și mâncați. Luați paharul și beți.
Dragi frați și surori, în duminica care urmează vom avea o slujbă specială. Nu m-am înțeles cu frații din cealaltă biserică luterană la acest aspect și coincide, este o coincidență și nu urmărim prin aceasta să concurăm în vreun fel sau altul. Vom avea o slujbă de ordinare ținută într-o biserică din județul Timiș. Va fi o formulă restrânsă, nu vom participa toți. Urmează să ordinăm pe fratele diacon ales Nadajdi Andreas. Îl vom ordina ca diacon în biserica noastră și el se va ocupa de parohia numărul 2 din Timișoara. Urmează să alegem și un nume al acestei parohii. Mă va ajuta și pe mine în mai multe locuri și intră în linie dreaptă pentru ordinare pastorală care va surveni după un an de activitate diaconală. Fie ca Dumnezeu să binecuvinteze acest moment care va fi săptămâna viitoare, îl vom transmite și online în măsura în care vom decide că acest lucru este util. Vor urma și alte ordinări, urmează să avem ordinare și la Cluj, vom decide asupra acelui moment, vor urma și alți frați care vor fi ordinați în rang de diacon. Așadar, va fi un moment de bucurie, pentru că biserica noastră se întărește prin aceasta. De asemenea, salutăm ordinarea care va avea loc la București de către Biserica Confesională. Ne bucurăm pentru fiecare biserică protestantă care se întărește și Dumnezeu să binecuvinteze și lucrarea fraților noștri. De asemenea, vă anunț că în duminica din 31 octombrie urmează să aibă loc Duminica Reformei Luterane. Va fi o sărbătoare specială în care ne întâlnim în plen. Urmează să anunțăm dacă această slujbă va avea loc într-o biserică reformată sau într-una din bisericile în care ne întâlnim noi. Până atunci vom vedea care este conjunctura. Sperăm că numărul acesta de noi infectări să scadă și, în general, am vrea ca să nu contribuim la răspândirea acestui virus. Este prea mare rata de infectare, în așa fel încât noi nu trebuie să contribuim în niciun fel la propagarea lui. De asemenea, vă anunț cu această ocazie că veți primi fiecare dintre cei care faceți parte din consistoriu extins, dar și frați și surori activi, veți primi tabele pentru a fi semnate de aparținătorii grupării religioase, întrucât am stabilit în consistoriu că demarăm procedura de înființare a asociației religioase. Așadar vom deveni asociație religioasă și fiecare membru care a decis să aparțină acestei grupări va fi membru al asociației religioase, pentru că gruparea va primi statut juridic, personalitate juridică. Noi suntem oficial o grupare religioasă, dar ca asociație religioasă vom avea dreptul la a deține locașuri de cult și vom putea propăși mai departe. Cu acestea fiind spuse, noi vă spunem să fiți binecuvântați de Dumnezeu și Dumnezeu să binecuvinteze gruparea noastră religioasă, pe fiecare dintre dumneavoastră. Chemăm numele Domnului peste voi, peste dumneavoastră și dorim ca Dumnezeu să facă, să lumineze fața Lui peste voi, peste dumneavoastră. Fiți binecuvântați și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui și comunitatea Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi toți. Amin.